În urma alegerilor la funcția de primari ai unităților administrativ-teritoriale, din cei 898, 287 au fost aleși pe listele Partidului Liberal Democrat din Moldova, ceea ce constituia 31,85%. Grație activismului organizațiilor teritoriale de partid, pe parcursul unui an am mai aderat la partid încă 36 de primari și actualmente suntem 323 sau aproximativ 35,96% din totalul primarilor din Republică. Dacă vom păstra acest ritm, adică cifra de 36 în fiecare an, putem ajunge și la 431. Am vrut să zic că e o glumă, dar cred că este un lucru posibil. Din cei 1100... Pe listele Partidului Liberal Democrat din Moldova au fost aleși consilieri de nivelul 1 3039 din cei 10.630, ceea ce constituie 28,58% din totalul pe Republică. Din 1120 consilieri de nivelul 2, mă refer aici la consiliile raionale și municipal Chișinău, au fost aleși pe listele partidului 300, ceea ce constituie 26,2% pe totalul pe Republică. Respectiv, din 12.648 de aleși locali de Republică, consilieri de nivelul 1, nivelul 2 și primari, 3.662 sunt reprezentanți ai Partidului Liberal Democrat din Moldova, ceea ce constituie 28,85% per Republică. Din 14 din cele 32 de raioane, PLDM deține președinția, ceea ce constituie 43,75%. La primul mandat de primar sunt 148 de primari, adică 45,82%. Aici ar fi cazul să nominalizăm raioane cu cel mai mare număr de primari aleși pentru prima dată. Hâncești 10, Orhei 8, Iedineț, Strășeni, Sângerei câte 7, Râșcania, Nininoi, Cimișlea câte 6. Practic nu există un raion unde să nu fie primari aleși pentru prima dată. De ce am adus această statistică? Deoarece anume acești primari care au fost aleși pentru prima dată au avut nevoie de o mai mare susținere, instruire pentru a nu a face greșeli de la început. Dar aceasta nu presupune că cei care sunt la al doilea, treilea sau la al patrulea mandat au fost dați uitării. Acum să revenim la unele activități care au fost realizate în acest plan prin intermediul asociației. În toate asociațiile teritoriale au fost organizate seminarii de instruire privind managementul proiectelor axate pe finanțarea din fondul ecologic. În aceste seminarii au fost antrenați experți în domeniu, iar organizarea și desfășurarea lor a fost posibilă implicării plenare a domnului deputat Simeon Pleșca, cât și a viceministrului domnului Lazar Chirică. Cu părere de rău, vreau să menționez că în unele raioane frecvența a lăsat de dorit sau atitudinea a fost formală. În fiecare raion au fost organizate de către deputații responsabili întâlniri și instruiri cu aleșii locali. Aici s-ar putea de menționat că aleșii locali au fost și sunt mereu în vizorul deputaților, atât în zilele de audiență, cât și cu orice altă ocazie. Toți deputații din Parlament au manifestat și manifestă grija față de aleșii locali, încercând să pătrundă în esența problemelor din teritoriu și implicându-se în măsura posibilităților în rezolvarea lor. La cererea responsabilor de raioane au fost organizate seminarii de familiarizare instruirii în diferite probleme. Drept exemplu, poate servi întâlnirea primarilor din raioanele Iedineț, Briceni și Ocnița, care a avut loc în orașul Iedineț, prin implicarea directă în organizarea ei a domnului Petru Bodărev, responsabil de această zonă. În cadrul instruirii au fost abordate probleme ce țin de subvenții în agricultură, proiecte ecologice și altele. La cererea consilierului raional Drochia, domnul Pașcu Grigore, în perioada când agricultorii ieșeau în stradă, apropo, grație dumnealui la Drochia, acest proces a fost stopat, a fost organizată o întâlnire cu agenții economici agricoli, cu participarea directă a domnului ministru Vasile Bumacov și deputatului Iurie Chiorescu, unde au fost scoase multe întrebări pe care unii lideri ai asociațiilor agricole, cu părere de rău, unii și din partidul nostru,
Pentru a-și face PR, atâțau zăzanie între producătorii agricoli. Stimați colegi, nu poate fi contestat faptul că atunci când aleșii locali ascult de cetățeni ceea ce fac, se creează o putere a cetățenilor de a nu avea încredere în puterea legitimă. Pornind de la acest deziderat, personal am propus Biroului Politic Central al Partidului să organizăm în fiecare unitate administrativ-teritorială, unde au fost aleși primari pe listele partidului, adunări generale cu locuitorii, unde primarii să raporteze în fața alegătorilor despre realizările și perspectivele în exercitarea mandatului. Biroul Politic Central a emis o hotărâre în acest sens și sperăm că la data indicată în hotărâre, 1 octombrie, adunările vor finaliza. Vreau aici să menționez că aceste adunări au un efect extraordinar de benefic. Chiar duminică am participat personal cu domnul viceministru, domnul Ciubuc, la adunarea de dare de seamă în satul Mândâc, raionul Drochea, și vreau să vă spun că am avut o deosebită plăcere atunci când cetățenii au încredere în aleșii locali ai Partidului Liberal Democrat din Moldova. Cu realizările am să mă opresc aici, chiar dacă au mai fost și alte consultări permanente, dar cum zice zicala, nu lăuda vadul până nu ai trecut apa. Se puteau mai multe de făcut. Am să fiu autocritic. Pe parcursul acestui an nu a fost organizată nicio ședință a Consiliului Asociației, nicio ședință a Comitetului Executiv. Sunt restanțe recuperabile și sperăm că în timpul apropiat le vom repara. Nu vreau aici să invoc motivele de ce nu a avut loc, poate a fost nevoie de o planificare mai reușită a activităților asociației, dar aceasta este o temă de discuție la conferința asociației care va avea loc în 2013, deoarece conform regulamentului conferința se organizează o dată la 2 ani. Onorat forum, un an de guvernare locală pentru istorie e aproape nimic, iar pentru aleșii locali e mult. E perioada de timp în care a trebuit să reușiți să demonstrați că alegătorii au făcut alegerea corectă. Vorba personajului Horea din Clopotnița lui Druță, istoria este trecerea noastră prin viață. Parafrazându-l, aș zice că pentru aleșii locali nu contează trecerea, dar atitudinea lor față de cei care le-au încredințat mandatul, deoarece abilitatea politică constă în a putea să prevezi ce are să se întâmplă mâine, săptămâna viitoare, luna viitor și anul viitor, iar apoi să poți explica de ce nimic din toate acestea nu s-au întâmplat. Da, ne-am dorit să schimbăm fosta guvernare într-o guvernare democratică, dar democrația nu este o formă ușoară de guvernământ, fiindcă nu este niciodată încetată. Ea este un organism viu, schimbător, cu o continuă deplasare și ajustare a balanței între libertatea individuală și ordinea de drept. Sau, după cum afirma Laurențiu Peter, un mare învățat american, democrația este procesul prin care oamenii sunt liberi să-l aleagă pe cel care să dea vina. Au rămas 3 ani de exercitare a mandatului. Sper și cred că oamenii nu vor avea pe cine da vina. Și de ce se dea vina? Deoarece dumneavoastră veți demonstra prin fapte că meritați acest mandat și meritați și pe următorul, și pe următorul și tot așa mai departe. Dar aceasta trebuie demonstrat prin fapte. Eu vreau să vă doresc succes și să ne dorim succes întregii echipe a Partidului Liberal Democrat din Moldova, partid născut în vremuri de răstrișe pentru țară, dar care a demonstrat că știe, poate și face. Să facem atunci împreună ceea ce trebuie și să facem așa cum trebuie. Vă mulțumesc! Onorată asistență, pornind de la obiectivul major privind modernizarea Republicii Moldova pentru asigurarea calității vieții cetățenilor, în conformitate cu programul său, Partidul Liberal Democrat din Moldova optează pentru o administrare responsabilă și eficientă, bazată pe descentralizarea puterii în stat și consolidarea autonomiei locale. În acest sens a fost elaborată Strategia Națională de Descentralizare și aprobată la 5 aprilie anul curent.
În prezent se lucrează asupra realizării acestui document foarte important. Avem mai multe priorități, printre ele elaborarea și promovarea de politici. De ce s-a făcut în acest sens? Se analizează și vor fi revăzute actele legislative sectoriale în partea ce reglementează activitatea autorităților publice locale. În prezent, pe agenda Parlamentului se află proiectul de lege 343, care prevede modificarea a mai multor acte legislative. Printre ele este și cel care va permite autorităților publice locale să aibă dreptul de a sesiza Curtea Constituțională atunci când vor fi încălcate drepturile comunităților locale. Este de fapt un mesaj foarte clar privind descentralizarea puterii în stat și transparența deplină pe care am declarat în programul nostru și despre care a vorbit aici astăzi primul ministru Republicii Moldova, președintele Partidului Liberal Democrat din Moldova. În sesiunea de toamnă-iarnă vom veni și cu al doilea pachet de legi, inclusiv cele de domeniu privind descentralizarea administrativă, privind administrația publică locală, statutul ales local, dar și multe altele. În prezent se lucrează asupra elaborării strategiilor sectoriale. Până la sfârșitul anului 2012 vor fi prezentate 5 domenii: educație, finanțele publice locale, protecție socială, competențele, proprietatea. În special, am remarcat modificarea legii privind finanțele publice locale 397 din 16 octombrie 2003, care, de fapt, vine să asigure descentralizarea financiară. Acest proiect prevede un nou sistem de venituri și transferuri, echilibrarea, alte mecanisme financiare conforme principiilor autonomiei locale. Proiectul bugetului pentru anul 2014 va fi elaborat în condiții noi, în condițiile descentralizării financiare. S-a realizat proiectul clasificatorului competențelor general și cel al autorităților publice locale. Urmează ca în baza strategiilor sectoriale să fie definitivată clasificarea competențelor pe nivele central, nivelul 2, raional, nivelul 1, local, și să fie aprobate prin actele legislative corespunzătoare. Fiecare nivel, central 2 și 1, vor avea competențe distincte conform Constituției Republicii Moldova, Cartei Europene a Autonomiei Locale, ceea ce de fapt este pilonul realizării reale a descentralizării în stat și consolidării autonomiei locale. O altă prioritate ține de consolidarea instituțiilor și capacităților acestora. În parte, va fi creată Direcție Politici Fiscale Interguvernamentale în cadrul Ministerului Finanțelor și consolidată capacitatea Direcției Politici de Descentralizare a Cancelariei de Stat, acele care de fapt vor ghida această reformă importantă. Altă prioritate ține de pilotarea reformei de descentralizare la nivel local, suport pentru îmbunătățirea managementului public local. Este vorba de îmbunătățirea funcționării autorității administrației publice locale și, în parte, planificare, bugetare, managementul financiar și patrimonial, prestarea servicii, resurse umane, e-guvernarea, asigurarea transparenței și accesul la informație. În mod special, aș evidenția stimularea cooperării intermunicipale, intercomunitare în domeniul prestării serviciilor publice, de gospodărie comunală, planificare urbană, dar și alte domenii. Mulți dintre dumneavoastră ați fost prezenți, participanți la seminarul de la Costești-Eloveni, care a fost un punct foarte de pornire în acest sens. În afară de aceasta, a fost elaborat ghidul de cooperare intercomunitară, care l-au primit participanții la acest seminar și care va servi drept punct de pornire pentru realizarea acestui domeniu foarte important de reformare a sistemului de administrație publică locală. Într-o asigurarea bunei guvernări pe plan local, optăm pentru susținerea autorităților publice la îmbunătățirea furnizării serviciilor publice și dezvoltarea infrastructurii, consolidarea capacităților autorităților publice locale pentru accesarea fondurilor, scriere de proiecte, studii de fezabilitate, managementul proiectelor, colectare de fonduri, etc. Și, evident,
consolidarea capacităților organizațiilor comunitare pentru participare la dezvoltarea locală. Stimați colegi, reforma administrativă sau descentralizarea puterii în stat este o reformă complexă. La general, se spune că realizarea oricei reforme ține de 4 condiții: voința politică, experiența sau prezența experților, cadre pregătite și 4, susținerea societății. Aprobarea strategiei naționale de descentralizare vorbește despre prezența voinței politice și prezența experților. Mai avem 2 poziții: cadre pregătite și susținerea societății, care ține în mare parte și de noi cu dumneavoastră, în special de primari, aleși locali, președinți de raioane, pentru că, după cum spunea aici domnul președinte Dol, anume aleșii locali sunt cel mai aproape de cetățeni în fiecare zi și în mare măsură de ei depinde influențarea opiniei publice. Deci să avem cadre pregătite și să influențăm, să pregătim această reformă pentru ca să avem susținerea societății. Deci descentralizarea puterii în stat înseamnă în primul rând transfer de responsabilitate. La fel, domnul prim-ministru și domnul președinte Dol au menționat în special acest reper. Pentru că responsabilitatea pentru serviciile prestate cetățeanului sau pentru calitatea vieții este în esență ceea ce îi va influența pe cetățeni să ne susțină. Un dicton spune: dacă vrei, poți. Noi toți, la sigur, ne dorim. Înseamnă că putem. Deci, împreună vom reuși. Vă mulțumesc! Monsieur le Premier ministre, cher Vlad Filat, Messieurs les ministres, c'est consécutif? Oui. Ok. Monsieur le ministre, Messieurs les présidents des régions, Mesdames et Messieurs les maires, chers amis. Stimate domnule prim-ministru, dragă domnule Vlad Filat, stimate domnule ministru, stimați membri de partid, doamnelor și domnilor, je suis impressionné d'avoir une salle aussi pleine ce matin et je suis très content d'être avec vous. sunt foarte impresionant să văd o sală atât de numeroasă în această dimineață și sunt foarte mulțumit de acest lucru. Je vais d'abord vous parler en tant que président du Parti populaire européen et du groupe dans le Parlement. Deci o să vă vorbesc mai întâi în calitatea mea de președinte a Partidului Popular European și ca reprezentant al Parlamentului European. Nous avons 27 pays, des députés de 27 pays. Nous sommes 271 députés avec 23 langues différentes. Deci noi suntem 27 de țări prezente în Parlamentul European, suntem 267 de deputați în Parlamentul European cu 23 de limbi diferite. Donc vous voyez que c'est facile tous les matins quand on se lève pour trouver une majorité. Deci, după cum vedeți, în fiecare dimineață când ne trezim, găsim o mare majoritate. Mais je voudrais très sincèrement rendre un petit hommage d'abord à mon ami Premier ministre, Monsieur Filat. Dar mai întâi de toate aș vrea să aduc un omagiu prietenului meu, domnului prim-ministru Vlad Filat. Premièrement, c'est un homme qui est très respecté au niveau du parti. C'est un homme qui est présent systématiquement et je peux vous dire dans l'histoire, ça restera un très grand Européen. Deci vreau să vă spun că este o persoană care este foarte prezentă în partid, o persoană care se bucură de foarte mult respect. En le voyant ce matin avec vous, ça démontre qu'il est près de ses concitoyens. Văzându-l dimineața aici, printre dumneavoastră, asta demonstrează faptul că dumnealui este aproape de concetățeni. Et c'est la première fois, et c'est pas parce que je suis avec vous ce matin, vous ne me connaissez pas, mais j'ai un langage direct. S'il y a des choses qui vont, je le dis. S'il y a des choses qui ne vont pas, je le dis également. Deci și spun acest lucru nu numai din simplu fapt că mă aflu aici pentru dumneavoastră, printre dumneavoastră, dar
Așa sunt eu. Dacă sunt lucruri care merg bine, le spun. Dacă sunt lucruri care merg rău, tot le spun. Je peux vous dire que ça soit à la Commission européenne, que ça soit au Conseil ou au Parlement, nous n'avons aucun problème ni aucun grief avec nos amis moldaves sur les projets qui nous sont présentés. Deci vreau să vă spun sincer că fie că este vorba de Parlamentul European, de Comisie sau Uniunea Europeană, deci noi nu avem nicio problemă cu colegul nostru din Moldova, cu colegii din Moldova. Et vous servez comme exemple au niveau de vos voisins, que je ne citerai pas, mais vous connaissez. Deci dumneavoastră puteți servi drept exemplu pentru colegii dumneavoastră vecini. Et continuez de cette manière, je reviendrai après sur le mandat local, continuez de cette manière à soutenir votre Premier ministre. Il a besoin de vous à tous les niveaux. Deci continuați să susțineți primul ministru pentru că are nevoie de susținere la toate nivelele, chiar și după acest mandat. Ce n'est pas facile actuellement. Je connais les problèmes qu'il rencontre sur les négociations au niveau de l'énergie, mais demain, je crois qu'il est encore attendu avec le commissaire à l'énergie au niveau de Bruxelles, et nous allons tout mettre en œuvre au niveau du PPE, et aussi, puisque demain, il voit un commissaire PPE, puisque nous sommes une très grande famille, nous sommes une famille qui était les constructeurs, les pères de l'Europe, sont tous issus de notre famille du PPE. Schuman, De Gasperi, tous les grands hommes, Monnet, tous les grands hommes qui ont construit l'Europe, et l'Europe, c'est 60 années de paix et de prospérité. Deci eu știu că domnul prim-ministru traversează o perioadă destul de dificilă pentru că se confruntă cu problemele energetice, dar eu vă promit că odată întors la Bruxelles voi încerca să vorbesc cu comisarul pentru energetică, pentru că cu toții fac parte din marea familie a Partidului Popular European și voi încerca să ajut lucrurile să meargă spre bine. În același timp, să știți că marea familie a Partidului Popular European deci a fost creată de oameni mari, nume foarte mari, ca Schuman, Monnet, deci cu toții au contribuit la instituirea ei. Je sais aussi que le président de la Commission, José Manuel Barroso, a prévu de vous rendre visite en Moldavie. Mai știu de asemenea că președintele Comisiei Europene, deci José Manuel Barroso, a decis să facă o vizită în Moldova. Maintenant, je reviens à mon parcours politique et agricole. Deci acum o să revin la parcursul meu politic și agricol. Et aussi au niveau de la responsabilité, comme l'a dit le Premier ministre. Je suis né dans une famille d'agriculteurs. Deci și vă vorbi de asemenea despre responsabilitate, cum a făcut-o primul ministru. M-am născut într-o familie de agricultori. Sur une petite exploitation de 7 hectares. Era vorba de un teren de 7 hectare. Donc, j'ai commencé à travailler avec mes parents. Am început să lucrez alături de părinții mei. Avec, je peux vous dire, au niveau pauvreté, les années 60, les années 50 et 60, c'est probablement, j'ai vécu ce que vous êtes en train de vivre, et encore peut-être un petit peu plus grave. Deci dacă e să vorbim de sărăcie, vreau să vă spun că poate și eu am cunoscut prin anii 60 același nivel pe care îl trăiți dumneavoastră acum, poate chiar și mai rău. Mais j'étais aussi dans une famille qui avait déjà les valeurs de démocrate chrétien. Dar aparțineam unei familii care era bazată deja pe niște valori democratice. C'est comme le PPE, donc c'est le PPE, c'est liberté, responsabilité et solidarité. La fel ca și sloganul PPE, Partidului Popular European, deci libertate, responsabilitate. Et donc j'ai grandi, j'étais responsable au niveau de la profession agricole pour la France et pour l'Europe. J'ai géré beaucoup de crises, dont la crise de la BSE, c'est-à-dire la fameuse crise de la vache folle. Deci, și trebuie să vă mai spun că în toată această perioadă am reușit să rezolv problemele diferitor crize prin care am trecut, crize agricole. Et à travers mes responsabilités professionnelles, j'ai eu la chance de travailler à côté de Chirac pour négocier la politique agricole commune. Deci și prin toată activitatea mea profesională am reușit să lucrez alături și de Chirac ca să rezolvăm crizele prin care a trecut Franța. Et je suis devenu député européen en 1999.
De ce am devenit liberal european în 1998? Mais avant, j'étais maire de ma commune, Deci, dar înainte de toate, eu am fost primar într-o comună. une commune de 900 habitants. Într-o comună care avea 900 de locuitori. Et donc, c'est le plus bon mandat que j'ai eu dans toute ma carrière. Și acesta a fost cel mai lung mandat pe care l-am avut în toată cariera mea. Et je vous envie encore dans cette salle pour avoir ce mandat. Și sincer vă spun, sunt invidios pentru faptul că dumneavoastră mai dețineți mandate. Vous êtes près de vos concitoyens, Pentru că sunteți aproape de cetățenii dumneavoastră. dans les bonheurs, dans les malheurs. Atât în clipele de bucurii, cât și în clipele de mai puțin Si vous bucuroase. décidez quelque chose, vous pouvez l'appliquer immédiatement. Dacă se ia o decizie, dumneavoastră sunteți cei care o puteți aplica imediat. Et vous pouvez appliquer le mandat, le vrai mandat politique sur le terrain. Et ça, c'est très important. Notre base, c'est les concitoyens, c'est le terrain, c'est la transparence. Și dacă există vreun mandat politic sau vreo decizie politică, dumneavoastră sunteți primii pe care o puteți aplica. Pentru că cetățenii sunt lucrul cel mai important pentru noi. Et tous les mandats que j'ai exercés au niveau de la commune, je les ai exercés bénévolement. Și Je n'avais aucun salaire. și toate mandatele pe care le-am exercitat la nivel de comună le-am făcut în mod benevol. Et le samedi, quand j'étais chez moi, eh ben, c'est moi, avec mon adjoint, qui réparait les lampadaires, qui changeait les ampoules, qui, toute la semaine, j'ai accumulé avec ma secrétaire de mairie les différents problèmes qu'il y avait et je suis allé personnellement dans les familles pour les régler. Deci tot timpul cât am deținut acest mandat am fost eu de multe ori personal acel care trebuia să schimb, de exemplu, becurile când era nevoie sau trebuia să mă deplasez pe lângă într-o familie ca să ascult o problemă sau alta. Et je peux vous dire que les concitoyens me l'ont toujours rendu à travers les élections. Toujours. Je n'ai jamais été en dessous de 80% au niveau d'une élection locale, à travers les différents partis politiques. Și asta s-a văzut tot timpul la alegeri, rezultatele, pentru că niciodată nu am acumulat mai puțin de 80% din voturi. La deuxième chose que je voudrais... La deuxième chose, la responsabilité. Al doilea lucru, responsabilitatea. Vous êtes des élus, vous avez aussi des responsabilités vis-à-vis des autres, mais les citoyens, les associations ont des responsabilités vis-à-vis de vous. Da, sunteți aleși, aveți responsabilități față de cetățeni, dar în același timp nu trebuie să uitați că și cetățenii și asociațiile care există tot au responsabilități la rândul lor. Je vous donne simplement pour que vous compreniez bien la responsabilité. La commune, sur un terrain de football, faisait l'investissement pour construire le terrain de football. Deci o să vă dau un exemplu care să fie mai elocvent. Deci într-un sat, deci exista o asociație care construia un teren de fotbal. Mais l'association qui gérait les footballeurs m'ont signé en contrepartie que sur le fonctionnement et l'entretien du terrain, c'est eux qui s'engageaient bénévolement. Deci și această asociație a fotbaliștilor sau care gestiona situația, deci am semnat cu ei un contract prin care am spus că ei vor fi cei care se vor ocupa de întreținerea acestui teren. Ça, c'est la responsabilité, jusqu'au plus bas niveau. Deci, Et cela a toujours fonctionné. deci asta și înseamnă responsabilitate și lucrurile au mers într-adevăr bine în sensul ăsta. Le deuxième problème au niveau de mon mandat, c'était toujours, bien sûr, de regarder où je pouvais toucher des subventions. Deci, Comme vous. altă situație este că tot timpul încercam să observ unde eu pot să mă implic și să mă ating direct de situație. Mais je n'ai jamais fait de projet parce que je touchais des subventions. Dar niciodată nu am făcut pur și simplu un proiect. D'abord, avec mon conseil municipal, on avait listé tout ce qu'on avait besoin au niveau de notre collectivité. Deci, mai întâi de toate, împreună cu Consiliul Municipal, deci încercam să vedem care sunt necesitățile la nivel de comunitate. Et puis, nous avons voté les priorités. După aceasta se trecea la votul priorităților. Nous avons adapté notre budget comme un bon père de famille et nous avons profité des subventions
pour nos priorités que nous avions fixées, nous. Pas les priorités parce qu'il y avait de la subvention, mais la priorité parce qu'il y avait des besoins au niveau de notre commune et de notre localité. Și ca buni părinți sau ca buni tați de familie sau cap de familie am adoptat bugetul, bineînțeles în funcție de priorități, dar și cu subvențiile care veneau din afară. Et dans la situation que nous vivons aujourd'hui au niveau de l'Europe, de la crise, de l'endettement, je peux vous dire, et je vous invite à venir visiter ma commune, je suis encore un modèle, parce que j'ai fait les investissements de telle manière à ce que je puisse rembourser au niveau de mon concitoyen sans mettre trop de pression fiscale. Deci și ca să vedeți într-adevăr că ceea ce am realizat la nivelul comunei a avut un viitor, puteți să veniți chiar astăzi să o vizitați, și pentru că o să vedeți rezultate frumoase, deoarece ceea ce am realizat, deci am făcut-o pentru viitor. Et avant de prendre la décision sur tout projet, j'ai fait une réunion publique. Deci după fiecare proiect implementat, tot timpul organizam o întâlnire publică. En disant, c'était vos demandes, voilà le résultat, voilà combien nous devons augmenter les impôts si nous voulons faire notre projet. Deci eu le spuneam, uitați-vă, astea sunt rezultatele și astea sunt impozitele pe care va trebui să le plătim ca să asigurăm funcționalitatea proiectului. Je peux vous dire, il y a des projets qui ont été retardés parce que les concitoyens pensaient que 10 à 15% d'augmentation des impôts locaux, pour eux, c'était trop. Mais c'est eux qui ont décidé de reporter le projet et de ne pas le faire tout de suite. Ce n'était pas moi tout seul qui prenais la responsabilité. Ça, c'est l'engagement et la responsabilité de chacun. Deci au fost desigur proiectele care au fost amânate, dar asta s-a întâmplat din cauza concetățenilor, pentru că ei nu erau de acord cu unele sau altele taxe care trebuiau să le asume. Asta și înseamnă responsabilitate și angajament. Deci totul se întâmpla nu din cauza mea, dar din cauza lor. Et maintenant, le reste, il faut aussi, entre les maires des communes, des collectivités, il y a des projets qu'on est capable que de faire en commun. C'est ça, le comité des communes. On ne peut pas construire, par exemple, comme c'était le cas chez nous, une salle de fête par commune. Deci mai există și proiecte care se fac între comune. Deci sunt lucruri, de exemplu, cum ar fi o casă de cultură care nu poate fi construită doar pentru o localitate. Deci de aceea vorbesc despre colaborarea între primar și localități. Parce que l'investissement est une chose, mais le fonctionnement après l'investissement, il faut aussi le calculer dans nos projets. Et c'est là où beaucoup de mes collègues se sont plantés. Deci et ont perdu les élections après. Pentru că investiția este bună, dar după aceasta trebuie de a asigurat o viață acestei investiții. Și în acest sens este nevoie de lucru în comun. Puis un autre dossier dont j'ai parlé, c'est la solidarité. Un alt dosar despre care am vorbit este cel al solidarității. C'est vraiment le rôle je dirais, de l'élu du terrain. C'est le rôle du maire de la commune. Nous avons le devoir de faire de la solidarité entre nos concitoyens. Și aici intră în joc rolul primarului. Primarul este acel care va crea această solidaritate. Et je crois que la solidarité sur le terrain, c'est le plus proche du terrain. Et si nous faisons ça au niveau de nos partis politiques, croyez-moi, j'ai l'expérience, nous allons être réélus et nous allons gagner les élections du futur. C'est un petit projet, mais qui part de la base. Et c'est vous qui pouvez faire gagner le Premier ministre, qui pouvez faire gagner votre parti dans toutes les élections au niveau du futur. Deci este lucrul pe care trebuie să-l facă fiecare primar în localitatea sa, prin intermediul, desigur, al partidului. Este lucru pe care îl face primul ministru și pe care trebuie să-l faceți fiecare dintre dumneavoastră. Et vous savez, là où je suis aujourd'hui responsable du groupe le plus important du Parlement, j'ai appliqué les mêmes méthodes à tous les niveaux. Deci, fiind responsabil de grupul cel mai mare al Partidului Popular European în Parlamentul European, deci am aplicat tot aceleași reguli. Exactement les mêmes méthodes. Dans mon groupe, il y a des discussions, il y a des priorités et il y a des décisions. Parce que là aussi, les femmes et les hommes politiques, à certains moments, doivent décider. Deci, în grupul meu politic există politicieni, atât femei cât și bărbați, care discută, pentru că la un moment dat sunt probleme, sunt întrebări care trebuie să neapărat dezbătute. Et vous voyez, je crois que c'est ma réussite,
parce qu'ils m'ont réélu 2 fois avec plus de 90% de voix au niveau de mon groupe politique. Deci eu cred că asta este și reușita mea, pentru că nu în zadar am fost ales de 2 ori în fruntea acestui grup cu o majoritate de 80%. Soyez direct, soyez efficace, dites ce que vous pensez, défendez vos valeurs et les valeurs du PPE et vous verrez que cela marche. C'est le message que je vous apporte ce matin. Mesajul care vi-l aduc în această dimineață este să fiți direct, să fiți eficienți, să duceți mesajul, Et je voudrais aussi encore, să duceți je mesajul voudrais encore vous dire 2 mots en ce qui concerne les aides européennes et les aides nationales. O să vă mai vorbesc de asemenea despre ajutoarele europene, dar și despre cele naționale. Toutes ces aides, c'est très important, Ajutoarele acestea au o mare importanță. mais ce n'est pas l'essentiel au Dar niveau sunt cele de la esențiale, responsabilité d'un parti politique. pentru că este vorba și de responsabilitate. Et vous pouvez faire confiance à votre Premier ministre qui négocie très bien au niveau de l'Europe. Și în acest sens trebuie să-i faceți sau să-i acordați toată încrederea primului ministru care face foarte bine negocierile la nivelul european. Faites des bons programmes et l'Union européenne continuera à vous soutenir comme c'est le cas actuellement. Et je suis persuadé, comme l'a dit le Premier ministre, les accords, même les visas, c'est en bonne voie. Vous avez écouté Angela Merkel qui fait partie de notre parti politique. Vous êtes vraiment sur la bonne voie, vous êtes vraiment dans la bonne direction. Votre Premier ministre est un homme compétent qui gère très bien les dossiers au niveau européen et qui est très, très respecté dans cette politique de voisinage. Vreau să vă spun că primul ministru al dumneavoastră este un om foarte respectat care gestionează foarte bine proiectele europene și așa și cum s-a exprimat toată încrederea Angela Merkel, care face parte din același partid, deci noi avem încredere și vă invit să aveți și dumneavoastră încredere în metoda dumnealui. Il est évident que votre futur est dans l'Union européenne. Este clar că viitorul dumneavoastră este în Uniunea Europeană. Mais là aussi, c'est vous qui déciderez, c'est le peuple moldave qui décidera. Mais vous êtes sur la bonne voie, c'est un projet de génération. C'est vous qui allez le porter. Doamnelor și domnilor, însă dumneavoastră veți decide până la urmă. Acolo vă este viitorul dumneavoastră, dar trebuie să știți că este un proiect al generației și generația aceasta sunteți dumneavoastră. Il vous faudra beaucoup de courage. Il vous faudra beaucoup de courage et de détermination pour réaliser les réformes nécessaires, mais je crois fermement au succès de la Moldavie à travers ce courage et je dirais aussi c'est nécessaire. Et le succès moldave commence ici avec les maires et l'administration locale. Veți avea nevoie de foarte mult curaj și determinare, dar vreau să vă spun că acest curaj, această determinare pornesc de aici, de la nivelul local. J'ai promis encore hier soir, et normalement un élu, ce qui est promis reste promis, mais moi j'essaye de le tenir. Deci am promis acest lucru aseară și eu de regulă încerc să-mi țin promisiunile. Et je viendrai 2 jours visiter les communes rurales, ce qui se passe sur le terrain. Mon dada, bien sûr, c'est l'agriculture. Deci, ca să revin pentru 2 zile să fac o vizită în agricultură, pentru că eu, de fapt, provin din acest domeniu. Et ce que j'ai vu ce matin déjà, pendant les 50 kilomètres, j'ai dit au Premier ministre, vous pouvez augmenter vos rendements de 50% très rapidement sur vos exploitations agricoles. Traversând acești 50 de kilometri de drum, de ce îi spuneam domnului prim-ministru că ceea ce văd eu poate fi ridicat de 50 de ori mai mult, de 50% mai mult, pardon. C'est aussi, ce sont des matières premières aujourd'hui. L'alimentation est une matière première au même niveau que l'énergie sur le marché international. Pe piața internațională, produsele alimentare constituie o materie primă, la fel ca și energia.
Et vous devez assurer aussi la sécurité alimentaire pour vos concitoyens. Și dumneavoastră trebuie să asigurați securitatea alimentară pentru cetățenii din țară. C'est tout ce que je vous souhaite. Continuez à travailler dur, avec du courage, et vous allez être européens bientôt. Merci. Tot ceea ce vă doresc, continuați să lucrați cu mult curaj.